că dacă tot văd că obiectivul unirii vă împiedică atât de mult, vreau să vă solicit să interpretați într-un fel sau să ne spuneți cum înțelegeți prevederea din Declarația de Independentă care stipulează următoarele. Republica Moldova este un stat suveran, independent și democratic, liber să-și hotărască prezentul și viitorul, fără niciun amestec din afară, în conformitate cu idealurile și năzuințele sfinte ale poporului în spațiul istoric și etnic al devenirii sale. Deci, cum dumneavoastră spuneți că noi vrem să distrugem statalitatea și iată, vreau să vedem cum înțelegeți... Deci eu... Deci am vă mulțumim mult, da, pentru eu vă mulțumesc, că este, într-adevăr este o întrebare destul de interesantă. Eu v-am întrebat atunci tranșat să spuneți, vedeți lichidarea statului sau nu. Apreciez răspunsul dumneavoastră, că ține de interpretarea acestei norme. Evident am să vă spun și am să confirm că, într-adevăr, fiecare om este liber de a avea propriul punct de vedere, de a se expune asupra acestor gânduri. Totodată trebuie să facem diferență dintre opinia proprie a unui cetățean, a unei organizații, a unui partid politic și a unei instituții de stat. Atunci când noi vorbim de cetățeanul simplu care are dreptul la opinie este una, și atunci când vorbim despre funcționarea instituțiilor statului, deci cu astfel de mesaje, mie mi se pare incorect, pentru că odată instalat într-o funcție de stat, fie ministru, fie deputat în Parlament, fie președinte de țară, ești obligat să exerciți întru totul legislația Republicii Moldova. În primul rând, Constituția, care este sfântă pentru fiecare, cât și celelalte acte. Ori niciun act juridic, niciun regulament care prevede activitatea unui funcționar public nu-i permite să facă interpretări în legislație și, de fapt, în loc să promoveze și să apere interesele statului său, să apere interesele unui stat străin.